Aproape nedrept. Iată ceva ce majoritatea oamenilor nu vă vor spune niciodată deschis. O femeie matură nu se îndrăgostește de cuvinte. A auzit deja fiecare compliment imaginabil. A citit fiecare mesaj dulce. A stat la cine la lumina lumânărilor, unde un bărbat s-a străduit mult prea mult să spună exact ceea ce trebuie. Cu mult timp în urmă, cuvintele au încetat să o mai impresioneze. Așadar, ce o mișcă de fapt? Ceea ce deschide cu adevărat acea inimă păzită pe care a petrecut ani de zile protejând-o este ceva mult mai primordial: atingerea. Dar nu orice atingere. Nu genul de atingere stângace, aspră, de genul "am văzut asta într-un film". Vorbesc despre atingeri specifice, intenționate, puternice din punct de vedere psihologic, care comunică ceea ce cuvintele pur și simplu nu pot comunica: siguranță, încredere, tandrețe, dorință. Toate acestea fără ca tu să deschizi măcar gura. Dr. Dasher Kellner, psiholog la UC Berkeley, a realizat un studiu fascinant în care străinilor li s-a cerut să comunice emoțiile prin atingeri scurte pe antebraț, fără cuvinte, fără expresii faciale, doar atingere. Rezultatele au fost remarcabile. Oamenii au reușit să recunoască cu exactitate emoții precum recunoștința, dragostea și simpatia doar prin atingere, cu o precizie de până la 78%. 78%. Gura ta își dorește să fie atât de eficientă. Așadar, dacă te-ai întrebat vreodată de ce anumiți bărbați par să le facă pe femei să se simtă conectate fără efort, în timp ce alții încearcă totul și totuși primesc discursul prietenos, iată răspunsul. Nu este vorba despre ceea ce spun, este vorba despre cum se ating. Și o femeie matură, o femeie care a trăit suficientă viață pentru a ști exact ce își dorește, răspunde la acest lucru la un nivel complet diferit față de cineva de 20 de ani. Înainte de a vă prezenta toate aceste 7 atingeri, trebuie să vă avertizez asupra unui lucru. 2 atingeri de pe această listă par atât de simple încât ați putea fi tentați să le ignorați. Nu faceți asta. Acestea sunt cele despre care femeile mature mi-au spus în mod specific că le fac să simtă lucruri pe care nici măcar nu le pot explica. Și ultima atingere de pe această listă, numărul 7, are un impact psihologic atât de puternic încât terapeuții de relații o prescriu de fapt cuplurilor care sunt în pragul separării. Voi explica de ce când vom ajunge acolo. Să începem cu prima atingere care reconfigurează în liniște sentimentele ei față de tine. Prima atingere este ceea ce eu numesc ghidajul lent al spatelui inferior. Și înainte să dai ochii peste cap, gândindu-te că acesta este pur și simplu un comportament de bază al unui gentleman, ascultă o clipă, deoarece știința din spatele acestui gest este uimitoare. Când îți așezi ușor mâna pe spatele unei femei, poate în timp ce o ghidezi printr-o ușă, o conduci printr-o mulțime sau stai lângă ea la un eveniment, activezi una dintre cele mai dense zone nervoase ale corpului uman. Partea inferioară a spatelui conține un grup mare de terminații nervoase, conectate direct la centrele de procesare emoțională ale creierului. O mână lentă, caldă și încrezătoare, plasată acolo, trimite un semnal care ocolește complet logica. Dar aici greșesc majoritatea bărbaților. Viteza și presiunea contează enorm. O bătaie rapidă pe spate se simte ca ceva ce ar face unchiul ei de ziua recunoștinței. O împingere fermă se simte controlantă, dar o plasare lentă și constantă a palmei tale, cu suficientă presiune pentru a spune "sunt aici și conștient de tine", declanșează ceea ce psihologii numesc un răspuns de legătură protectoare. Sistemul ei nervos interpretează asta ca pe o siguranță, creierul ei eliberează oxitocină și, emoțional, începe să asocieze prezența ta cu calmul. O femeie matură reacționează deosebit de puternic la asta, deoarece a petrecut ani de zile fiind cea puternică. S-a descurcat singură. A fost propria ei protectoare. Când un bărbat își pune mâna pe spatele ei inferior cu o încredere liniștită, nu este vorba despre control, este comunicare. Spune: "Nu trebuie să duci totul singură acum." Și pentru o femeie care a purtat greutatea lumii sale pe umeri ani de zile,
Acel singur gest poate fi considerat mai romantic decât 100 de trandafiri. Am citit odată un comentariu de la o femeie de aproape 40 de ani care spunea și parafrazez: și-a pus mâna pe spatele meu în timp ce intram într-un restaurant și dintr-o dată am simțit ceva ce nu mai simțisem de 15 ani. M-am simțit aleasă. Aceasta este puterea acestei atingeri atunci când este făcută corect. A doua atingere este prinderea de mână cu două mâini și aceasta este extrem de subestimată. Majoritatea oamenilor se țin de mână. Nu e nimic special. Adolescenții se țin de mână în timp ce merg prin mall. Despre ce vorbesc eu este diferit. Acest lucru se întâmplă atunci când îi iei mâna și apoi îți aduci ușor cealaltă mână pentru a o cuprinde, ambele mâini ținând una de a ei, poate în timpul unei conversații, poate într-un moment de liniște, poate imediat după ce împărtășește ceva vulnerabil. Acest lucru funcționează datorită a ceva numit stimulare bilaterală. Când ambele mâini sunt angajate în timp ce o ții pe a ei, se creează un input senzorial simetric, pe care creierul îl interpretează ca atenție deplină și prezență emoțională. Terapeuții folosesc, de fapt, tehnici de atingere bilaterală în terapia EMDR pentru a ajuta oamenii să proceseze traumele emoționale AA. Așadar, atunci când îi ții mâna cu amândouă mâinile, îi trimiți literalmente creierului un semnal care spune: ești în siguranță aici, sunt pe deplin prezentă. Pentru o femeie matură, acest lucru poate fi devastator în cel mai bun mod posibil. Probabil a petrecut ani de zile cu bărbați care erau prezenți fizic, dar emoțional în altă parte. Corpul lor stătea la masa de seară, dar mintea lor era la telefon, la serviciu sau la liga lor de fotbal fantasy. Când îi ții mâna cu amândouă mâinile și o privești cu adevărat în timp ce vorbește, îi oferi ceva în care poate a încetat să mai creadă că există. Atenție deplină, neîmpărțită, întrupată. Și, sincer, contrastul în sine face ca acest lucru să fie puternic. A experimentat ani de afecțiune fără tragere de inimă. Când simte brusc ambele mâini ale tale înfășurate călduros în jurul ei cu intenție, creierul ei practic strigă: aceasta este diferită. Și odată ce mintea unei femei mature decide că ești diferit, mult succes tuturor celorlalți bărbați care încearcă să concureze cu asta. Acum, atingerea numărul 3 este cea care ia complet prin surprindere majoritatea femeilor. Este vorba de atingerea frunții. Și nu mă refer la un sărut pe frunte, deși vom menționa ceva similar mai târziu. Mă refer la o apăsare ușoară a frunții tale pe a ei, frunți care se ating. Ochii se închid natural. Respirația se sincronizează lent. Lumea devine liniștită. Poate suna prea intim pentru ceva atât de simplu, dar din punct de vedere psihologic, acest gest are o greutate enormă. Dr. Sue Johnson, creatoarea terapiei centrate pe emoții și una dintre cele mai citate cercetătoare în relații în viață, a scris pe larg despre ceea ce ea numește momente de legătură. Acestea sunt mici interacțiuni care activează sistemul de atașament al adulților în același mod în care atingerea unei mame îl activează la sugari. Atingerea frunții este unul dintre cele mai puternice momente de legătură pe care doi adulți le pot împărtăși. De ce? Pentru că necesită vulnerabilitate din partea ambelor persoane. Nu poți să-ți apeși fruntea pe cineva din cealaltă parte a camerei. Trebuie să fii aproape. Trebuie să încetinești. Trebuie să-ți lași garda jos. Și pentru o femeie matură care a construit ziduri emoționale suficient de înalte pentru a bloca o mare parte din prostiile lumii, această atingere este ca o bătaie liniștită la o ușă de care aproape a uitat că există. Nu cere nimic, nu escaladează, pur și simplu spune: sunt aici cu tine și nicăieri altundeva nu contează. Un bărbat care poate face asta fără să se grăbească, fără să transforme imediat totul în altceva, fără să rupă tăcerea pentru că intimitatea pare inconfortabilă, comunică mai multă inteligență emoțională în acel moment decât mulți oameni arată într-o relație întreagă. Atingerea numărul 4 este una pe care aproape că nu am inclus-o din cauza eficienței sale. Se simte ca și cum ai da coduri de trișare.
Aceasta este atingerea din ceafă. Ceafa este una dintre cele mai sensibile și vulnerabile zone ale corpului uman. Este plină de terminații nervoase și, pentru că este o zonă pe care oamenii nu o pot vedea sau proteja cu ușurință, atingerea ei creează o creștere imediată atât a încrederii cât și a excitației în același timp. Această combinație este extraordinar de rară. Majoritatea atingerilor produc unul sau altul. Aceasta le produce pe amândouă simultan. Când un bărbat își pune ușor degetele sau palma pe ceafa unei femei, poate în timp ce stă lângă ea sau se apleacă pentru a spune ceva încet, creierul ei evaluează rapid 3 lucruri. Sunt în siguranță? Am încredere în această persoană? Mă simt bine? Dacă răspunsul la toate cele 3 întrebări este da, reacția emoțională se produce aproape instantaneu. Respirația ei se schimbă, pupilele îi se dilată, neurochimic, dopamina și oxitocina sunt eliberate împreună, combinația exactă responsabilă pentru atașamentul romantic. Aici contează maturitatea. O femeie mai tânără poate să nu recunoască în mod conștient semnificația acestei atingeri, dar o femeie matură, cu mai multă experiență, înțelege exact ce comunică: încredere fără agresivitate, dorință fără disperare, familiaritate fără presupuneri. Este una dintre cele mai sofisticate atingeri pe care un bărbat le poate oferi, iar femeile care o recunosc sunt adesea cele care au așteptat exact acel nivel de conștientizare. Dar momentul contează enorm aici. Nu poți să te apropii de o femeie pe care tocmai ai întâlnit-o și să o atingi pe ceafă. Nu e romantic. E un raport de poliție. Această atingere funcționează doar după ce s-a construit deja încrederea. E o progresie, nu o scurtătură. Și o femeie matură recunoaște instantaneu diferența. Atingerea numărul 5 este cea pe care am menționat-o mai devreme, cea care aproape pare nedreaptă. Este atingerea degetului mare. Și înainte să vă întrebați ce înseamnă asta, permiteți-mi să vă explic, pentru că aici psihologia atingerii devine cu adevărat fascinantă. Atingerea degetului mare are loc atunci când deja îi țineți mâna sau când mâna se odihnește pe brațul, umărul sau genunchiul ei. Fără a atrage atenția asupra lui, degetul mare se mișcă încet înainte și înapoi pe pielea ei. Mișcări mici, lente, ritmice. Nu o anunțați, nu vă uitați la mâna dumneavoastră. Pur și simplu continuați conversația în timp ce, făcând asta, acest lucru funcționează datorită unei clase speciale de fibre nervoase numite aferențe C-tactile. Acești nervi răspund în mod specific la atingerea lentă și blândă și sunt conectați direct la zonele creierului responsabile de legătura și conexiunea emoțională. Cercetătorii de la Universitatea din Göteborg, Suedia, au descoperit că mângâierile lente de acest gen activează cortexul insular, regiunea creierului asociată cu sentimentele de intimitate și apropiere emoțională. În termeni simpli, atunci când degetul mare se mișcă încet pe pielea ei, activezi literalmente partea creierului ei care o face să se simtă aproape de tine. Deoarece este subtil, este posibil să nu observe conștient ceea ce faci, dar creierul ei observă, corpul ei observă. Și emoțional începe să se simtă atrasă de tine într-un mod pe care s-ar putea să aibă dificultăți în a-l explica. De aceea am numit-o aproape nedreaptă. O femeie matură care simte asta, o femeie care a petrecut ani de zile în relații în care afecțiunea se simțea forțată sau absentă, poate simți acea mișcare blândă, distrată, a degetului mare și se poate gândi, nici măcar nu își dă seama că o face. Trebuie să fie pur și simplu cine este. Și această credință că tandrețea ta este naturală mai degrabă decât calculată, este ceea ce o face să cadă. Nu gesturile mărețe, nu cadourile scumpe, mișcarea mică, inconștientă a degetului mare în timp ce vorbești despre ceva obișnuit. Așa se simte de fapt dragostea pentru o femeie care a văzut totul în rest. Atingerea numărul 6 este ceea ce eu numesc tragerea tăcută. Aceasta este atunci când stai lângă ea sau stai lângă ea și, fără să spui un cuvânt, o tragi ușor mai aproape.
Poate că brațul tău se înfășoară în jurul umărului ei și o atrage spre ea. Poate că mâna ta se sprijină pe talia ei și închide spațiul dintre voi. Niciun anunț, niciun vino aici, doar mișcare. Acest lucru funcționează datorită unui principiu pe care cercetătorii îl numesc căutarea proximității în atașament. În teoria atașamentului, unul dintre cele mai puternice semne ale unei legături sigure este instinctul natural de a reduce distanța fizică dintre două persoane. Când o tragi mai aproape fără să ți se ceară, oglindești ceea ce fac instinctiv partenerii cu atașament sigur. Comunici prin acțiune, spațiul dintre noi părea prea mare, te voiam mai aproape. Pentru o femeie matură, acest lucru poate fi profund semnificativ, pentru că ceea ce mulți oameni nu spun niciodată despre femeile de peste 35 sau 40 de ani este următorul lucru. Multe dintre ele au petrecut ani de zile simțind că apropierea trebuia câștigată. Trebuiau să fie suficient de atractive, suficient de plăcute, suficient de adaptabile pentru a merita afecțiune. Au experimentat relații în care apropierea fizică apărea doar atunci când cealaltă persoană își dorea ceva. Așadar, atunci când un bărbat o trage aproape pur și simplu pentru că o vrea aproape de el, nu pentru că inițiază ceva, nu pentru că face ceva, ci pur și simplu pentru că distanța părea greșită, rescrie o poveste în care ea ar fi putut crede ani de zile. Îi spune că este dorită nu pentru ceea ce oferă sau face, ci pur și simplu pentru că este acolo, doar pentru că existăm lângă el. Și dacă nu crezi că asta poate face o femeie să se îndrăgostească, nu ai văzut niciodată o femeie încrezătoare, împlinită și independentă, topindu-se în liniște lângă un bărbat care pur și simplu a tras-o mai aproape în timpul unui film. Și, în final, atinge numărul 7, cel pe care l-am păstrat pentru ultimul, deoarece are o greutate psihologică mai mare decât toate celelalte la un loc. Aceasta este îmbrățișarea lungă. Nu o strângere rapidă, nu îmbrățișarea cu o mângâiere pe spate, nu îmbrățișarea stângace cu un singur braț care spune „Îți recunosc existența fizică, dar prefer să nu mă angajez în asta. Mă refer la o îmbrățișare completă, ambele brațe înfășurate una în jurul celeilalte, piept la piept, durând cel puțin 20 de secunde. Da, acest număr este specific dintr-un motiv. Cercetările publicate în revista Psychoneuroendocrinology au descoperit că îmbrățișările care durează 20 de secunde sau mai mult declanșează o eliberare semnificativă de oxitocină, reducând simultan cortizolul, principalul hormon de stres al organismului. Cu alte cuvinte, o îmbrățișare lungă nu doar face pe cineva să se simtă iubit, ci reduce literalmente stresul la nivel biologic. Ritmul cardiac încetinește, tensiunea arterială scade, sistemul nervos trece de la modul de luptă sau fugi la o stare de repaus în care conectarea și deschiderea emoțională devin posibile. Acesta este exact motivul pentru care terapeuții de relații recomandă îmbrățișările prelungite pentru cuplurile aflate în criză. Dr. John Gottman, a cărui cercetare în domeniul relațiilor se întinde pe mai mult de 4 decenii, recomandă adesea îmbrățișarea fizică prelungită ca fiind unul dintre cele mai puternice instrumente pentru reconstruirea încrederii emoționale dintre parteneri. Nu este o metaforă, este o practică susținută clinic. Iată de ce contează acest lucru, mai ales pentru o femeie matură. Până când o femeie ajunge la 40, 50 de ani sau chiar mai mult, probabil că a experimentat pierderi, suferințe, trădări și singurătăți despre care nu a vorbit niciodată. A învățat să se mențină atât de bine unită, încât majoritatea oamenilor nici măcar nu își dau seama când suferă. A devenit propriul sistem de sprijin pentru că nu a avut altă opțiune, așa că atunci când o îmbrățișezi și o îmbrățișează sincer, fără grabă, care spune în tăcere „nu te las până nu ești pregătită”, ceva se schimbă în interiorul ei. Fiecare zid pe care l-a construit, fiecare apărare pe care a perfecționat-o, fiecare instinct care îi spune să rămână precaută, se înmoaie, nu pentru că este slabă, ci pentru că
pentru prima dată după mult timp nu trebuie să fie puternică. Și, sincer, acesta poate fi cel mai puternic lucru pe care îl poate face o atingere. Nu pentru că este slabă, nu pentru că o impresionează, ci pentru că o eliberează. Să-i dai permisiunea să nu mai țină totul la oaltă, chiar și pentru o clipă. Dacă poți fi bărbatul care îi dă acest sentiment, nu se va îndrăgosti pur și simplu de tine. Te va alege, în mod deliberat și în mod repetat, cu fiecare parte din ea pe care a petrecut ani protejând-o de oamenii nepotriviți. Așa că acum le ai 7 atingeri, fiecare susținută de psihologie, neuroștiință și experiențele reale ale femeilor care știu exact cum se simte o conexiune autentică. Și lucrul frumos la fiecare atingere de pe această listă este că niciuna dintre ele nu necesită bani, statut social sau un moment perfect. Ele necesită pur și simplu conștientizare, intenție și dorința de a încetini suficient de mult timp pentru a fi cu adevărat prezent alături de persoana care stă în fața ta.